aici în lume adevărul, am înțeles cu Dios secretul, cuvântul tău și arul. Și când a vrut cu dor și sete să-l adâncească în sine, aflat că în altă lume nu-i adevărul decât la tine. Aceea ce a căutat fericirea, cu adevărat curată, nici de soare, nici de lacrimi, el nu va uita vreodată. Iar de-a vrut să-i ardă suflet ale ei trăit din mine, aflat că în altă lume iubire nu-i decât în mine. Aceea ce va dori puterea de a suferi orice durere, va căuta să te găsească și ție ți-o va cere. Dar va împlini dreptatea de năzuit spre tine, va ști că nicăieri afunde putere nu-i decât la tine. Acel ce-a căutat odihnă, talanturile tale, va ști că nu e alt mijloc și nu-i o altă cale. Și pacea cunoștinței și luptele din sine, dar nicăieri afunde odihnă nu-i decât la tine. Acel ce-a căutat iertarea, păcatele amare, o va găsi la Dumnezeu, e Domnul meu cel mare. Și o mărturie dulce, răsplata care vine, va ști că nicăieri aude viață nu-i decât în tine. Iar omul care te pământ, n-a vrut să te cunoască, va regreta căci a pierdut un zbor frumos cu prelămurire. Iisus e calea adevărului, viața fără de apus, de îl urmez acum aici, de fi cu el acolo sus.